Un milionar se întoarce mai devreme acasă și găsește o scenă care schimbă totul. Fiica lui, care nu mai vorbise de la moartea mamei ei, râde ca niciodată. Responsabilă pentru acest miracol este o tânără menajeră, care cucerește fetița cu blândețe și afecțiune. Dar ceea ce părea o revenire la fericire, trezește în tată o teamă neașteptată de a pierde dragostea fiicei sale. Dacă această poveste te-a interesat, nu uita să te abonezi la canalul nostru și să ne spui din ce oraș ne urmărești. Continuăm. Promit că aceasta va fi cea mai bună poveste pe care o vei auzi. Vreodată, traficul pe splaiul Independenței era surprinzător de lejer în acea după-amiază de joi. Radu Ionescu privea pe geamul mașinii de serviciu apele întunecate ale Dâmboviței, reflectând cerul portocaliu al sfârșitului de după-amiază bucureștean. Șoferul său, Nea Vasile, conducea vehiculul cu precizia cuiva care cunoștea fiecare limitator de viteză, fiecare semafor, fiecare scurtătură a acelui oraș imens. Radu și-a slăbit cravata italiană și a oftat adânc. Încă o zi, încă o ședință interminabilă, încă o negociere încheiată. Cifrele companiei nu fuseseră niciodată atât de bune, acțiunile urcau constant, investitorii zâmbeau satisfăcuți. Dar nimic din toate astea nu conta cu adevărat. Vasile s-a uitat în oglinda retrovizoare și a observat expresia distantă a șefului său. Îl cunoștea pe acest om de 15 ani, de dinainte ca totul să se schimbe, de dinainte ca vila din Pipera să devină un mausoleu tăcut, de dinainte ca micuța Sofia să nu mai vorbească. Radu a scos telefonul mobil din buzunarul interior al sacoului și a verificat ecranul. 17 mesaje necitite, toate legate de muncă. Niciunul nu conta. A pus aparatul la loc și s-a uitat din nou pe geam. Luminile orașului începeau să se aprindă, una câte una, ca niște stele terestre anunțând sosirea nopții. 2 ani. Trecuseră deja 2 ani de când Luciana se stinsese. 2 ani de când casa își pierduse inima. 2 ani de când râsul Sofiei nu mai răsunase pe coridoare. Fetița avea doar 3 ani când s-a întâmplat. Acum, la 5 ani, era ca și cum ar fi purtat pe umeri greutatea unei vieți întregi de durere. Medicii spuneau că era mutism selectiv, o reacție traumatică la pierdere. Psihologi, terapeuți, specialiști de tot felul au defilat prin vilă. Toți cu teoriile lor, toți cu metodele lor, toți promițând rezultate. Nimic nu a funcționat. Sofia pur și simplu se închisese în propria ei lume, un loc unde cuvintele nu mai existau. Radu își amintea fiecare detaliu al acelor zile cumplite. Luciana fusese mereu puternică, mereu lumina casei. Când s-a îmbolnăvit, și-a ascuns simptomele luni de zile, nevrând să îngrijoreze pe nimeni. Când în cele din urmă a acceptat să meargă la spital, era deja prea târziu. Medicii au făcut tot ce au putut, dar unele bătălii pur și simplu nu pot fi câștigate. A plecat într-o dimineață de toamnă, cu frunzele căzând afară și cerul gri ca plumbul. Sofia era la grădiniță. Radu încă se întreba dacă făcuse bine, că nu o lăsase să-și ia rămas bun. Poate că, dacă i-ar fi permis, fetița nu ar fi purtat atâta durere în suflet. Mașina a început să urce pe strada umbrită de copaci care ducea la vilă. Coroanele arborilor formau un tunel verde deasupra asfaltului. Era unul dintre cele mai exclusiviste cartiere din Pipera, unde fiecare casă era un mic palat și intimitatea era garantată de ziduri înalte și pază omniprezentă. Casa familiei Ionescu era deosebit de impunătoare, cu cele 3 etaje, grădinile extinse și o fațadă neoclasică pe care Luciana o alesese personal. Nea Vasile a parcat în garaj la 6:45. Radu s-a uitat la ceas și s-a încruntat. Ar fi trebuit să ajungă abia la 7:15. Zborul de întoarcere de la Cluj-Napoca decolase mai devreme, profitând de o fereastră mai bună în traficul aerian. Încercase să anunțe, dar apelul nu s-a conectat. Lasă, s-a gândit. Nu făcea nicio diferență dacă ajungea acum sau peste o jumătate de oră. Rutina ar fi fost aceeași. Să intre pe ușa din spate, să urce în dormitor, să se schimbe, să cineze singur în birou în timp ce Sofia mânca în camera ei sub ochii vigilenți. Ai doamnei Elena, doamna Elena, guvernanta familiei de mai bine de un deceniu,
o femeie de vreo 60 de ani, cu o postură rigidă, părul prins într-un coc strâns, o expresie permanent serioasă. Fusese o stâncă în timpul zilelor grele, organizând totul, menținând casa în funcțiune. Având grijă de Sofia cu o eficiență militară. Radu știa că ar trebui să-i fie recunoscător, dar era ceva la doamna Elena care îl deranjase întotdeauna. Poate că era răceala, felul în care îi trata pe toți ceilalți angajați cu dispreț. Modul în care părea să judece fiecare decizie pe care o lua în legătură cu fiica sa. Radu și-a luat servieta, i-a mulțumit lui Nea Vasile și a intrat pe ușa laterală care dădea direct în holul de la intrare. Casa era tăcută ca întotdeauna. Marmura deschisă a podelei reflecta lumina candelabrelor de cristal. Tablouri scumpe decorau pereții. Totul impecabil, totul la locul lui, totul fără viață. A lăsat servieta pe consola franțuzească și a început să-și slăbească cravata. Atunci a auzit. Un râs. Cristalin pur, absolut inconfundabil. Radu a încremenit. Inima i-a luat-o la goană. Pentru o clipă a crezut că delirează, că oboseala și stresul își luaseră în sfârșit tributul. Dar nu. Sunetul a venit din nou, mai puternic de data aceasta. Un hohot de râs copilăresc, plin de bucurie, răsunând de undeva din interiorul casei. Sofia. Picioarele i s-au mișcat înainte ca creierul său să poată procesa complet ce se întâmpla. A traversat holul, a trecut prin sufragerie, a ocolit coridorul care ducea spre aripa privată a casei. Sunetul venea din bucătărie. Radu a grăbit pasul, inima bătându-i atât de tare încât o putea auzi în propriile urechi. Când a ajuns la ușa bucătăriei, scena din fața lui l-a făcut să se oprească brusc. Sofia stătea pe umerii unei tinere, pe care nu o mai văzuse niciodată. Fetița se ținea de părul șaten al fetei cu ambele mânuțe, râzând în hohote, în timp ce femeia se rotea ușor, făcând mișcări exagerate ca și cum ar fi fost un avion. Lumina aurie a apusului intra prin ferestrele largi, scăldând întreaga scenă într-o luminozitate aproape ireală. Fata era tânără, trebuia să aibă vreo 20 și ceva de ani. Purta o uniformă simplă de menajeră, dar era ceva în chipul ei care atrăgea atenția. Era zâmbetul. Un zâmbet autentic, larg, de genul celor care luminează tot chipul. Fredona un cântec în timp ce se mișca, complet inconștientă de prezența lui. Și Sofia, micuța lui Sofia, fetița care nu rostise un cuvânt de 2 ani, copilul care își petrecea zilele într-o melancolie tăcută, care abia reacționa la stimuli, care trăia într-o bulă impenetrabilă de tristețe. Acolo era ea, râzând ca și cum nu s-ar fi oprit niciodată, ca și cum ultimii 2 ani ar fi fost doar un coșmar îndepărtat. Mai sus, avionule, mai sus!" striga Sofia, vocea ei ascuțită tăind aerul ca o melodie de mult uitată. Radu a simțit că îi slăbesc picioarele. S-a sprijinit de tocul ușii. Un val de emoții contradictorii l-a lovit ca un tsunami. Ușurare, bucurie, confuzie și altceva. Ceva întunecat și visceral pe care nu l-a putut numi imediat. Tânăra i-a observat în cele din urmă prezența. S-a rotit încet, cu zâmbetul încă pe față, dar care a început să se estompeze când i-a văzut expresia. Ochii ei, mari și căprui, s-au mărit ușor. "Bună ziua, domnule," a spus ea, cu vocea calmă, dar cu o notă de nervozitate. "Nu vă așteptam atât de devreme." Radu nu a răspuns. Ochii lui erau ațintiți asupra Sofiei. Fetița îl văzuse și ea acum. Chipul ei s-a schimbat. Bucuria a lăsat loc la ceva ce părea a fi frică. S-a agățat mai tare de părul fetei. Atunci sentimentul întunecat din interiorul lui Radu a prins formă și nume. Gelozie. Nu o gelozie obișnuită, ci ceva mai profund. Invidie. Resentiment. Acea femeie, o completă străină, reușise în zile, poate săptămâni, ceea ce el nu reușise în 2 ani. Îi adusese fiica înapoi la viață și Sofia, propria lui fiică, părea mai confortabil în brațele acestei necunoscute decât păruse vreodată în ale lui. "Cine ești tu?" a întrebat el, vocea ieșindu-i mai aspră decât intenționase. "Marina, domnule, Marina Popescu. Am fost angajată acum 3 săptămâni,
să ajut la bucătărie și la curățenie. 3 săptămâni. Radu a simțit o strângere în piept. 3 săptămâni și ea reușise deja să spargă bariera pe care el, propriul ei tată, nu o putuse sparge în 2 ani. Și de ce stă fiica mea pe umerii tăi?" a continuat el, fiecare cuvânt încărcat de o tensiune pe care abia o putea controla. Marina a ezitat. M-a ajutat să facem fursecuri, domnule. Voia să ajungă la borcanele de pe raftul de sus. Eu doar... Doar ce?" a întrerupt-o el, făcând un pas în bucătărie. Ai decis că ar fi potrivit să o folosești pe fiica mea ca pe o jucărie." Nu, domnule, niciodată," a început Marina, chipul ei pălind. Tati, nu!" Vocea Sofiei a tăiat aerul ca un fulger. Radu a încremenit din nou. Tati, îl numise tati. După atâta timp de tăcere, primul cuvânt adresat lui în ani de zile era o rugăminte. O rugăminte care apăra pe altcineva. Ceva în interiorul lui s-a rupt. O furie irațională, alimentată de luni de frustrare, de neputință, de nopți nedormite, întrebându-se ce a greșit, a explodat ca un vulcan. Dă-mi fiica, jos de pe umerii tăi acum, a ordonat el, vocea răsunând pe pereții faianțați ai bucătăriei. Marina s-a conformat imediat, aplecându-se cu grijă pentru a o lăsa pe Sofia pe podea. Dar fetița nu i-a dat drumul. S-a agățat de gâtul fetei, piciorușele încolăcindu-i talia, chipul îngropat în umărul ei. Nu, tati, n-o da afară, a scâncit Sofia, vocea înăbușită, dar clar audibilă. Fiecare cuvânt era un cuțit în inima lui Radu. Fiica lui vorbea, chiar vorbea, dar nu vorbea cu el. Vorbea din cauza altcuiva, pentru a proteja pe altcineva. Sofia, vino aici, și-a întins el brațele, încercând să controleze tremurul din propria voce. Nu! Fetița a strâns și mai tare îmbrățișarea în jurul Marinei. În acel moment a intrat doamna Elena în bucătărie. Prezența ei era ca un curent de aer rece. A evaluat situația într-o clipă, ochii ei mici și ageri neomițând niciun detaliu. Domnule Ionescu, a spus ea cu vocea tăioasă, ce bine că ați sosit. Urma să vorbesc cu dumneavoastră despre această situație cât mai curând posibil. Ce situație? S-a întors Radu spre ea, recunoscător pentru întrerupere, dar și iritat. Doamna Elena a mers până a ajuns lângă el cu mâinile încrucișate în fața corpului, într-o postură care transmitea autoritate și dezaprobare în egală măsură. Fata asta a făcut un gest disprețuitor spre Marina, s-a comportat complet nepotrivit cu domnișoara Sofia. Am avertizat-o în repetate rânduri că ar trebui să păstreze distanța, că nu ar trebui să încerce să creeze aceste legături, dar insistă să nu asculte. Doar mă jucam cu ea, a protestat Marina, cu vocea tremurând ușor. Părea atât de tristă, am vrut doar să... Nu v-a angajat domnul să vă jucați, a tăiat-o doamna Elena cu răceală. V-a angajat să faceți curat și să gătiți, nimic mai mult. Dar râde, a subliniat Marina evidentul, cu ochii strălucind de un amestec de frustrare și determinare. E fericită. Nu asta contează? Ceea ce contează, a făcut doamna Elena un pas înainte, este că îți depășești atribuțiile. Domnișoara Sofia este în grija mea. A fost întotdeauna. Și nu am nevoie de nicio servitoare care vrea să fie eroina situației. Radu privea schimbul de replici dintre cele două femei, mintea lui încercând să proceseze tot ce se întâmpla. Avea doamna Elena dreptate? Încerca Marina să manipuleze situația? Sau era invers? Se întâmpla ceva acolo pe care el nu-l vedea? Sofia, a spus el din nou de data aceasta cu mai multă fermitate. Vino cu tati. Fetița și-a ridicat în cele din urmă chipul de pe umărul Marinei. Ochii ei erau plini de lacrimi. S-a uitat la tatăl ei și în acea privire Radu a văzut ceva ce l-a zguduit până în adâncul sufletului. Frică. Fiicei sale îi era frică de el. Te rog, n-o da pe Marina afară, a șoptit Sofia. Nimeni nu pleacă nicăieri, a răspuns Radu automat, deși nu era sigur dacă era adevărat. Doamna Elena a tușit zgomotos. Cu tot respectul, domnule, cred că ar trebui să reconsiderați permanența acestei fete în casă. În mod clar, nu înțelege limitele potrivite. Marina a deschis gura să protesteze, dar Radu a ridicat mâna, reducându-i pe toți la tăcere. Îl durea capul.
Ziua fusese lungă, călătoria obositoare și acum asta. Tot ce voia era liniște, pace. Dar pacea părăsise de mult acea casă. Toată lumea la locurile ei, a ordonat el. Marina, întoarce-te la treabă. Doamna Elena, trebuie să vorbim. Sofia, s-a aplecat el, ajungând la înălțimea fiicei sale. O să cinezi și apoi te duci la culcare. Mâine vorbim. Dar, tati, a început Sofia. Fără dar a tăiat-o el mai brusc decât intenționase. Fetița s-a retras ca și cum ar fi fost pălmuită. Lacrimile au început să-i curgă în tăcere. Marina a făcut instinctiv un pas înainte, ca și cum ar fi vrut să o consoleze pe copilă, dar doamna Elena a prins-o de braț cu putere. Ai făcut deja destul, a șuierat guvernanta. Marina s-a smucit brusc, dar nu s-a mai apropiat de Sofia. În schimb, s-a uitat la Radu cu o expresie care amesteca dezamăgirea cu ceva ce părea a fi milă. Milă de el. Cu permisiunea dumneavoastră, domnule, a spus ea încet și a ieșit din bucătărie cu pași repezi. Sofia a izbucnit în plâns și a fugit după ea. Doamna Elena a interceptat-o cu ușurință, luând-o pe fetiță în brațe în ciuda protestelor. Copila s-a zbătut, a țipat, a strigat-o pe Marina în repetate rânduri, dar guvernanta a ținut-o ferm și a ieșit din bucătărie, ducând-o spre dormitor. Radu a rămas singur în bucătărie. Tăcerea care locuia mereu în acea casă a revenit să-l învăluie ca o pătură grea. Dar acum era diferit. Acum știa că tăcerea nu era inevitabilă. Fiica lui putea vorbi, putea râde, putea fi fericită, doar că nu cu el. S-a apropiat de blatul unde erau resturi de aluat de fursecuri și forme împrăștiate. A luat una dintre forme, era în formă de stea. Luciana obișnuia să facă fursecuri cu Sofia. Era o tradiție a lor în diminețile de sâmbătă. El nu participa niciodată, mereu prea ocupat cu munca. Radu a lăsat forma înapoi pe blat și a ieșit din bucătărie. A urcat scările spre dormitorul Sofiei. O putea auzi pe fetiță plângând de dinăuntru. S-a oprit în fața ușii, cu mâna pe clanță, dar nu a putut să o deschidă. Ce i-ar fi spus? Cum i-ar fi explicat? Cum și-ar fi făcut propria fiică să înțeleagă că încerca să o protejeze, chiar dacă ea nu vedea lucrurile așa? A auzit vocea doamnei Elena dinăuntru, fermă și controlată, spunându-i Sofiei să înceteze cu drama, că trebuie să mănânce și să se comporte. Nu era nicio urmă de afecțiune în acea voce. Nu era căldura pe care o auzise în vocea Marinei. Radu s-a îndepărtat de ușă și s-a dus în propriul dormitor. S-a încuiat înăuntru și s-a dus direct la dressing. În fund, într-o cutie pe care o deschidea rar, erau fotografii cu Luciana. A luat una în care ea apărea însărcinată cu Sofia, zâmbind la cameră cu acel zâmbet care lumina orice încăpere. Ce să fac, Lu?" a șoptit el către fotografie. Ce să fac să o aduc pe fetița noastră înapoi?" Fotografia evident nu a răspuns. Dar în timp ce Radu se uita la acel chip iubit, o certitudine a început să se contureze în mintea sa. Ceva era în neregulă. Se întâmpla ceva în propria lui casă pe care el nu-l vedea și trebuia să descopere ce. Mai târziu, în acea seară, după o cină pe care abia a atins-o, Radu s-a dus în biroul său. Era o încăpere spațioasă, la etajul al doilea, cu rafturi de mahon pline de cărți pe care nu avusese niciodată timp să le citească, un birou impunător și, într-un colț, un sistem de securitate care monitoriza fiecare centimetru al proprietății. Camerele fuseseră instalate după ce Luciana se îmbolnăvise. Era o măsură de siguranță, spuseseră ei. Pentru a o proteja pe Sofia, Radu se uita rar la înregistrări. Avea încredere în doamna Elena că va ține totul sub control. Dar acum a pornit sistemul și a început să deruleze înregistrările. A început cu acea după-amiază, dar și-a dat seama curând că trebuia să vadă mai mult. A derulat înapoi zile, săptămâni și ceea ce a văzut l-a lăsat rece. Marina se juca într-adevăr cu Sofia, dar nu era doar atât. Vorbea cu fetița, îi citea povești, desena cu ea. Și Sofia răspundea. Nu cu cuvinte, nu la început, dar cu zâmbete timide, cu încuvințări din cap, cu o lumină în ochi pe care Radu nu o mai văzuse de mult. Și doamna Elena? Imaginile arătau o altă realitate. O trata pe Sofia cu indiferență, când nu era nimeni prin preajmă. Vorbea cu fetița pe un ton aspru, certând-o pentru cele mai mici greșeli. Într-una dintre înregistrări,
Radu a văzut-o pe doamna Elena smulgându-i o jucărie din mâinile Sofiei cu brutalitate, spunând că fetele care nu vorbesc nu merită să se joace. Dar era mai mult, mult mai mult. Și ceea ce a descoperit Radu în orele următoare avea să schimbe totul. Într-una dintre înregistrările de acum 3 zile, a văzut-o pe doamna Elena intrând în dormitorul Lucianei. Camera fusese sigilată de la plecarea ei. Radu nu avea curajul să intre acolo. Era ca un sanctuar. Guvernanta s-a uitat în jur, asigurându-se că era singură, și apoi a deschis unul dintre sertarele comodei. A scos de acolo o cutie mică. Radu a recunoscut-o imediat. Era cutia de bijuterii pe care i-o dăruise Lucianei la prima aniversare a căsătoriei. Înăuntru era un colier de diamante, piesă unică, evaluat la peste 200.000 de lei. Doamna Elena a deschis cutia, a luat colierul, l-a examinat la lumină și apoi l-a băgat în propriul buzunar. Apoi, cu mișcări calculate, a luat câteva batiste care erau în sertar și le-a pus în cutie pentru a-i da volum. A închis totul și a pus cutia la loc. Radu a urmărit scena de 3 ori pentru a fi sigur de ceea ce vedea. Doamna Elena furase colierul și nu era totul. Continuând să se uita la înregistrări, a găsit o altă scenă, aceasta de acum 2 zile. Marina era în spălătorie, împăturind haine. Doamna Elena a intrat cu o pungă. De pe camere nu se putea vedea ce era înăuntru, dar limbajul corporal al celor 2 femei spunea povestea. Doamna Elena o acuza pe Marina de ceva. Fata nega vehement, cu lacrimile și roindu-i pe față. Guvernanta îi arăta ceva ce era în pungă. Marina a căzut, în genunchi, negând în continuare. Doamna Elena o amenința cu degetul, gura ei mișcându-se în cuvinte pe care Radu nu le putea auzi, dar care erau în mod clar crude. Apoi, doamna Elena a ieșit din spălătorie ducând punga. Marina a rămas pe jos, plângând. Radu trebuia să știe ce era în acea pungă. A derulat înainte înregistrările, urmărind mișcările doamnei Elena. S-a dus în camera Marinei, a intrat fără să bată și a ascuns punga în dulapul fetei. Apoi a ieșit cu un zâmbet de satisfacție pe față. Capcana era întinsă. Doamna Elena furase colierul, plănuia să o învinovățească pe Marina și astfel să scape de ea. Întrebarea era de ce? Ce amenințare reprezenta Marina pentru guvernantă? Răspunsul a venit când Radu a derulat și mai mult înapoi înregistrările. A găsit o scenă de acum aproape o lună. Doamna Elena era în biroul lui, același în care se afla el acum. Vorbea la telefon. Radu a dat volumul la maximum, dar chiar și așa abia putea auzi. A activat funcția de subtitrare automată a sistemului. Cuvintele au început să apară pe ecran. Trebuie să înțelegi, spunea doamna Elena la telefon. Dacă fetița asta începe din nou să vorbească, dacă își revine, el nu va mai avea nevoie de mine. Voi pierde tot ce am construit aici. Casa asta, slujba asta, e tot ce am. Nu o să las nicio servitoare să strice asta. A urmat o pauză, în timp ce persoana de la celălalt capăt al firului vorbea. Nu, e deșteaptă. Trebuie să fiu atentă. Dar o să găsesc o cale. Întotdeauna găsesc. Radu a oprit înregistrarea. Mâinile îi tremurau. Furia pe care o simțise înainte nu era nimic în comparație cu ceea ce simțea acum. Doamna Elena nu avea grijă de Sofia. Îi sabota recuperarea. Și totul din frica de a-și pierde slujba, statutul, poziția de putere pe care o avea în acea casă. S-a uitat la ceas. Era aproape miezul nopții. Toată casa dormea. Dar Radu știa că nu va putea dormi până nu va rezolva asta. A salvat cele mai importante înregistrări pe un stick de memorie, a oprit sistemul și a ieșit din birou. S-a oprit mai întâi în fața dormitorului Sofiei. A deschis ușa încet. Fetița dormea ghemuită, cu chipul încă marcat de lacrimi. Lângă pat, pe jos, era un desen. Radu l-a luat și l-a dus la lumina de pe hol. Era un desen cu 3 persoane, una mare, una medie și una mică, toate de mână, toate zâmbind. Dedesubt, cu scrisul nesigur al unui copil de 5 ani, scria: eu, Marina și tati. Radu a simțit lacrimile arzându-i ochii. Fiica lui voia o familie, voia iubire, voia pe cineva care să se joace cu ea, care să o facă să râdă, care să o trateze ca pe un copil și nu ca pe un proiect stricat care trebuia reparat.
A împăturit desenul cu grijă și l-a băgat în buzunar. Apoi s-a dus la dormitorul doamnei Elena. A bătut în ușă cu putere. Odată, de 2 ori, de 3 ori. A auzit mișcare înăuntru, pași apropiindu-se. Ușa s-a deschis și a apărut doamna Elena, îmbrăcată într-un halat închis la culoare, cu părul despletit pentru prima dată de când o văzuse, cu o expresie iritată. Domnule Ionescu, e aproape miezul nopții. Ce? Trebuie să vorbim, a întrerupt-o Radu. Acum. Despre ce? A întrebat ea, dar era ceva în vocea ei. O notă de nervozitate pe care încerca să o ascundă. Despre un colier de diamante, despre o pungă misterioasă, despre conversații telefonice, despre tot ce ai făcut pe la spatele meu. Radu i-a văzut chipul schimbându-se. Masca de autoritate pe care o purta mereu a început să crape. Ochii i s-au mărit ușor, gura i s-a deschis, dar niciun sunet nu a ieșit. În biroul meu, a ordonat el, 5 minute. Și îți sugerez să te gândești foarte bine la ce vei spune. S-a întors și a coborât scările fără să aștepte un răspuns. Pașii lui răsunau pe marmură. Pentru prima dată în 2 ani, Radu Ionescu simțea că deține controlul. Și de data aceasta nu avea să lase pe nimeni să-i mai rănească fiica. Confruntarea era pe cale să înceapă. Și adevărul, tot adevărul, era pe cale să iasă la iveală. Radu a aprins doar lampa de pe birou, creând o atmosferă de interogatoriu. A conectat sticul de memorie la computer și a așteptat, degetele bătând ușor pe suprafața de mahon. Fiecare secundă părea o eternitate. Pe fereastră vedea luminile din pipera pâlpâind în depărtare, fiecare reprezentând o viață, o familie, probleme și bucurii pe care nu le va cunoaște niciodată. Dar acum, pentru prima dată după mult timp, era complet concentrat pe propria sa casă, pe propria sa familie. Ușa s-a deschis și a intrat doamna Elena. Se aranjase, părul din nou prins în cocul impecabil, halatul înlocuit cu o ținută formală. Era ca și cum s-ar fi pregătit pentru o bătălie. A închis ușa în urma ei cu grijă și a mers până a ajuns în fața biroului, cu mâinile încrucișate în fața corpului în acea postură pe care Radu o cunoștea atât de bine. Domnule Ionescu, a început ea cu vocea controlată, dar cu o notă de tensiune pe care nu o putea ascunde complet. M-ați speriat bătând la ușă în felul acela. Dacă am făcut ceva care să vă displacă, vă rog să-mi spuneți clar pentru a putea corecta. Radu s-a lăsat pe spătarul scaunului, studiindu-i chipul. Doamna Elena fusese mereu bună la a-și păstra cumpătul. Chiar și acum, cu totul prăbușindu-se în jurul ei, încerca să mențină controlul. Câți ani? A întrebat el brusc. Ea a clipit, confuză. Poftim? Câți ani ai lucrat pentru mine, doamna Elena? 12 ani, domnule. De când dumneavoastră și doamna Luciana v-ați mutat în această casă? 12 ani, a repetat Radu, dând din cap încet. 12 ani de încredere. 12 ani în care te-am lăsat să ai grijă de casa mea, de familia mea. 12 ani în care nu am pus niciodată la îndoială deciziile sau metodele tale. Doamna Elena a rămas tăcută, dar ochii i s-au îngustat ușor. Știa că urma ceva, dar încă nu știa exact ce. Și în timpul acestor 12 ani, a continuat Radu, întorcând monitorul computerului astfel încât să poată vedea ecranul, ai crezut că nu voi afla niciodată? Pe ecran, înghețată, era imaginea ei intrând în dormitorul Lucianei cu cutia de bijuterii în mână. Culoarea a dispărut de pe chipul doamnei Elena. Mâinile ei, înainte ferm încrucișate, au început să tremure. Domnule, pot să explic, a început ea cu vocea șovăitoare. Poți? Radu a apăsat pe play. Atunci explică-mi asta. Au privit în tăcere cum scena se derula pe ecran. Doamna Elena, deschizând sertarul, luând colierul, ascunzându-l în buzunar. Când s-a terminat, Radu a pus din nou pauză și s-a uitat din nou la ea. 200.000 de lei, a spus el calm. Colierul valora 200.000 de lei. Nu era doar o bijuterie scumpă, doamna Elena. Era un cadou pe care i l-am făcut soției mele. Avea valoare sentimentală, era singurul lucru fizic care îmi mai rămăsese din acel moment fericit. Urma să-l returnez, a spus ea rapid, disperată. L-am luat doar cu împrumut, aveam nevoie de bani, sora mea e bolnavă și... Minciună,
A tăiat-o Radu, vocea lui ca un bici. A dat click pe un alt fișier. Nu l-ai luat cu împrumut, l-ai furat. Și apoi ai încercat să dai vina pe altcineva. Noua înregistrare a început să ruleze. Doamna Elena în spălătorie, acuzând-o pe Marina, punând punga în dulapul tinerei. Guvernanta s-a lăsat să cadă pe scaunul din fața biroului, cu fața în palme. Toată postura ei autoritară dispăruse, înlocuită de ceva mai mărunt, mai patetic. Dar stai, a spus Radu cu o cruzime rece pe care nici el nu știa că o posedă. Mai este. A pus ultima înregistrare, conversația telefonică, cuvintele apărând ca subtitrări pe ecran. Trebuie să înțelegi. Dacă fetița asta începe din nou să vorbească, dacă își revine, el nu va mai avea nevoie de mine. Doamna Elena a izbucnit în plâns. A fost un sunet puternic, disperat. S-a uitat la Radu cu ochi imploratori. Domnule, vă rog, pot să explic totul. Mi-a fost teamă, Teamă? Vocea lui Radu a explodat, răsunând pe pereții biroului. Sabotai recuperarea fiicei mele pentru că îți era teamă să-ți pierzi slujba? Nu e doar slujba, a strigat ea înapoi, lacrimile curgându-i acum liber. E viața mea întreagă. Nu mai am nimic, domnule Ionescu. Nu am familie, nu am casă proprie, nu am pe nimeni. Vila asta e tot ce cunosc. După ce doamna Luciana s-a stins, am crezut că măcar Sofia va avea nevoie de mine. Dar apoi a venit fata aia și în câteva săptămâni a reușit ce nu am reușit eu în ani de zile. A făcut-o pe Sofia să râdă. A făcut-o să vorbească. Și mi-am dat seama că dacă va continua așa, nu voi mai fi necesară. Așa că ai decis să distrugi fericirea unui copil de 5 ani pentru a-ți proteja propriul confort? Radu s-a ridicat, cu mâinile sprijinite pe birou. Ai tratat-o pe fiica mea cu răceală, cu indiferență, și ai mai avut și tupeul să vii la mine, acuzând-o pe Marina că e personajul negativ. Nu știam ce să fac, plângea doamna Elena în hohote acum. Am intrat în panică. Când am văzut cum s-a atașat Sofia de Marina, când am văzut că începea să redevină un copil normal, am știut că zilele mele aici sunt numărate. Așa că m-am gândit că dacă Marina pleacă, lucrurile vor reveni la normal. Sofia mă va accepta din nou ca singura figură maternă pe care o avea. Dar tu nu ești o figură maternă, a spus Radu, fiecare cuvânt încărcat de dispreț. Ești o angajată. Și nici măcar asta nu ai reușit să fii cu onestitate. Doamna Elena și-a ridicat fața, lacrimile încă șiroindu-i. Ce o să faceți? Ce o să fac? Radu a râs fără umor. Îți voi spune ce nu voi face. Nu. Voi chema poliția, deși ar trebui. Nu te voi da în judecată pentru furt, deși aș avea tot dreptul. Știi de ce? Pentru că fiica mea a suferit deja destul. Nu vreau să mai vadă scandaluri, drame, durere, așa că îți voi oferi o șansă pe care nu o meriți. A deschis un sertar și a scos un plic gros. Înăuntru erau bani, mai mulți bani decât văzuse probabil doamna Elena în luni de zile. Mâine dimineață, la prima oră, îți vei face bagajele și vei pleca din această casă. Îți voi da 3 salarii compensatorii, mai mult decât meriți. Vei returna colierul pe care știu că încă l-ai ascuns în camera ta și vei dispărea din viața noastră. Dacă te mai văd vreodată pe lângă Sofia, pe lângă această casă sau pe lângă oricine din această familie, nu voi ezita să duc toate aceste înregistrări la autorități. Ai înțeles? Doamna Elena a luat plicul cu mâini tremurânde. S-a uitat la Radu, apoi la bani, apoi din nou la el. Nu am vrut niciodată să-i fac rău fetiței, a șoptit ea. Am vrut doar să aibă nevoie de mine. Dar ea nu are nevoie de tine, a spus Radu cu o finalitate care nu lăsa loc de argumente. Are nevoie de iubire, de afecțiune, de cineva care să o trateze ca pe un copil, nu ca pe o povară. Și tu nu ai fost niciodată capabilă să-i ofere asta. Doamna Elena s-a ridicat încet, cu plicul încă în mâini. Ochii ei au parcurs biroul pentru ultima oară, ca și cum și-ar fi luat rămas bun. Și Marina? Va rămâne? Asta nu e treaba ta, a răspuns Radu cu răceală, dar dacă îți pasă cu adevărat de altceva în afară de tine însăți, vei spera că da. Guvernanta a dat din cap în tăcere și s-a îndreptat spre ușă. Înainte de a ieși, s-a întors pentru ultima oară. Domnule Ionescu, pentru cât valorează îmi pare rău. Chiar îmi pare.
Radu nu a răspuns. Pur și simplu și-a întors fața, privind pe fereastră. A auzit ușa închizându-se încet și apoi a rămas din nou singur. Furia care îl susținuse în timpul confruntării a început să se disipeze, lăsând în locul ei o epuizare profundă. S-a uitat la ceas. 1:30 dimineața. În câteva ore soarele avea să răsară și odată cu el avea să vină o nouă zi. O zi fără doamna Elena. O zi în care va trebui să-i explice Sofiei ce s-a întâmplat. O zi în care va trebui să vorbească cu Marina și să-și ceară scuze pentru că a judecat-o atât de aspru. Radu a închis computerul și a pus sticul de memorie într-un seif pe care îl ținea ascuns în spatele uneia dintre cărțile de pe raft. Dovezi, în caz că va avea nevoie în viitor. Apoi a ieșit din birou și a urcat scările spre dormitorul său. Dar înainte de a intra, s-a oprit din nou în fața dormitorului Sofiei. A deschis ușa cu grijă. Fetița încă dormea, dar somnul ei părea agitat. Se mișca neliniștită, murmurând ceva neinteligibil. Radu a intrat și s-a așezat pe marginea patului. Cu delicatețe i-a dat la o parte câteva șuvițe de păr de pe față. Tati o să repare totul, prințesă, a șoptit el. Promit. Sofia nu s-a trezit, dar mișcările ei s-au calmat ușor, ca și cum, chiar și în somn, ar fi știut că el era acolo. Radu a rămas acolo minute în șir, doar privindu-și fiica dormind. Când în cele din urmă s-a ridicat să plece, ochii i-au căzut pe noptieră. Acolo era un caiet de desen. L-a luat și l-a răsfoit. Pagină după pagină de desene copilărești. Case, copaci, flori, oameni. Și în aproape toate erau 3 figuri. Întotdeauna 3. Una înaltă, una medie, una mică. A închis caietul cu grijă și l-a pus la loc. A ieșit din cameră și s-a dus în cele din urmă la propriul pat, dar somnul nu a venit. A rămas cu ochii la tavan, gândindu-se la tot ce se întâmplase, la tot ce trebuia să facă. Când soarele a început în sfârșit să răsară, pictând cerul în nuanțe de portocaliu și roz, Radu era deja în picioare. A făcut un duș lung și fierbinte, s-a îmbrăcat în haine casual pentru prima dată în săptămâni și a coborât în bucătărie. Era vineri. Își va anula toate întâlnirile din acea zi. Pentru prima dată în ani, prioritatea lui era fiica sa, nu munca. În bucătărie a găsit-o pe Marina deja trează, pregătind micul dejun. S-a întors când l-a auzit intrând și el a văzut surpriza pe chipul ei. Era clar că nu se aștepta să-l vadă acolo, mai ales nu îmbrăcat atât de lejer. Bună dimineața, domnule, a spus ea încet, întorcându-și rapid atenția spre cafetieră. Bună dimineața, Marina, a răspuns el trăgând un scaun și așezându-se la masa din bucătărie. Ceva ce nu făcea niciodată. Putem vorbi? Ea a ezitat, apoi a stins focul și s-a întors să-l privească. Sigur, domnule. În primul rând, a început el, trebuie să-ți cer scuze. Ieri te-am judecat fără să cunosc situația completă. Te-am acuzat pe nedrept și am permis propriilor mele nesiguranțe să-mi dicteze acțiunile. Marina a clipit, clar surprinsă. Domnule, lasă-mă să termin, a ridicat el mâna. M-am uitat la înregistrările de pe camerele de securitate. La toate. Am văzut cum ai tratat-o pe fiica mea. Am văzut răbdarea, afecțiunea, dedicarea. Am văzut cum ai reușit să ajungi la ea într-un mod în care nici eu, nici unul dintre specialiștii pe care i-am angajat, nu am reușit. Și am văzut și ce a făcut doamna Elena. Cum te-a învinovățit, cum a mințit, cum a manipulat situația. Lacrimile au început să se formeze în ochii Marinei. Nu a spus nimic, doar a așteptat. Doamna Elena nu mai lucrează aici, a continuat Radu. A plecat în această dimineață și nu se va mai întoarce și aș vrea foarte mult să rămâi. Nu doar ca angajată la bucătărie, ci ca cineva care o poate ajuta cu adevărat pe Sofia. Marina și-a șters rapid lacrimile cu dosul palmei. Domnule Ionescu, nu am vrut niciodată să creez probleme. Când am văzut-o pe Sofia pentru prima dată, atât de tristă, atât de închisă în ea, mi s-a strâns inima. Am o soră mai mică. Are aceeași vârstă cu Sofia și nu mi-o puteam imagina pe surioara mea în starea aceea. Așa că am încercat doar să fac ce aș fi făcut cu ea. Să mă joc, să vorbesc, să facem fursecuri. Lucruri simple. Și a funcționat, a spus Radu cu un zâmbet trist. În 3 săptămâni ai reușit ce nu am reușit eu în 2 ani.
Nu-i adevărat, domnule, a spus Marina rapid. Sofia a vrut mereu să-și revină. A fost mereu acolo. Avea nevoie doar de cineva care să nu o preseze, care să nu încerce să o repare ca și cum ar fi fost ceva stricat. Avea nevoie doar de timp și de cineva care să o iubească așa cum e. Cuvintele l-au lovit pe Radu ca un pumn în stomac. Avea dreptate. O tratase pe Sofia ca pe un proiect, ceva ce trebuia reparat. Angajase specialiști, cumpărase cărți, urmase programe. Dar nu se așezase niciodată pur și simplu pe jos să se joace cu ea. Nu o luase niciodată în brațe, fără motiv. Nu cântase niciodată cântece prostești sau nu făcuse avionul cu ea pe umeri. Ai dreptate, a recunoscut el, și am fost un tată groaznic. Nu, domnule, Marina a făcut un pas înainte. Nu ați fost groaznic. Sufereați și dumneavoastră. Să pierzi pe cineva pe care îl iubești e greu. Și să mai trebuiască să fii puternic pentru un copil mic e aproape imposibil. Ați făcut tot ce ați putut cu instrumentele pe care le-ați avut. Dar nu a fost de ajuns, a spus Radu încet. Atunci vom face diferit de acum înainte, a zâmbit Marina blând. Împreună. Împreună, a repetat Radu, plăcându-i cum suna cuvântul. Au fost întrerupți de un zgomot venind de pe scări. Pași mici și rapizi. Sofia a apărut la intrarea în bucătărie, încă în pijama, cu părul ciufulit, cu ochii căutând. Când a văzut-o pe Marina, tot chipul i s-a luminat. Marina! A alergat spre fată, care a luat-o imediat în brațe. Bună dimineața, prințesă, a spus Marina, sărutând-o pe creștet. Sofia s-a cuibărit la gâtul ei, apoi s-a uitat la tatăl ei cu o oarecare ezitare. Tati, a spus ea încet. Bună dimineața, Sofia, a răspuns Radu, încercând să-și mențină vocea calmă, în ciuda emoției care îl invada, auzindu-și fiica vorbind direct cu el. Fetița s-a uitat în jur. Unde e doamna Elena? Radu și Marina au schimbat o privire. Doamna Elena a trebuit să plece într-o călătorie, draga mea, a spus Radu blând, improvizând. Nu se va mai întoarce. Sofia a părut să se gândească la asta pentru un moment. Era rea cu mine, a spus fetița brusc cu o simplitate dezarmantă. Radu a simțit cum îi se strânge inima. Era? Sofia a dat din cap. Îmi dădea mâncare rece. Spunea că fetele care nu vorbesc nu merită mâncare caldă. Și mă încuia în cameră când plângeam. Spunea că sunt un bebeluș plictisitor. Fiecare cuvânt era un cuțit. Radu a trebuit să facă un efort conștient pentru a nu-și arăta furia pe care o simțea. Marina a strâns-o pe Sofia mai tare cu ochii ei înlăcrimați. Asta nu se va mai întâmpla niciodată, a promis Radu, ridicându-se și apropiindu-se de ele. Niciodată, prințesă, tati promite. Sofia s-a uitat la el, studiindu-i chipul ca și cum ar fi încercat să decidă dacă poate avea încredere în acea promisiune. Apoi, încet, a întins o mânuță spre el. Radu a prins-o, împletindu-și degetele cu ale ei. Tati stă acasă astăzi, a spus el. O să facem ceva frumos. Ce vrei să facem? Sofia s-a uitat la Marina, apoi din nou la tatăl ei. Fursecuri? A întrebat ea timid. Fursecuri, a repetat Radu zâmbind. Sigur, o să facem fursecuri împreună. Și așa a început acea zi. Radu, Marina și Sofia în bucătărie făcând fursecuri. Marina îi învăța, Sofia ajuta, iar Radu încerca să țină pasul, neîndemânatic, dar hotărât. Era făină peste tot, a luat pe haine și multe râsete, mai ales râsete. Zilele care au urmat au fost diferite. Radu și-a reorganizat programul, a delegat mai multe responsabilități la muncă și a început să ajungă acasă mai devreme. Cinele care înainte erau solitare acum aveau loc la masă, toți trei împreună. Sofia a început treptat să vorbească mai mult, încă timidă cu tatăl ei, dar din ce în ce mai deschisă. Marina a devenit o parte esențială a rutinei. Nu era doar angajata de la bucătărie. Era persoana care o ducea pe Sofia în parc, care îi citea povești la culcare, care inventa jocuri și aventuri. Și Radu, treptat, învăța să se relaxeze, să lase deoparte executivul serios și să descopere tatăl care și-a dorit mereu să fie, dar nu a știut niciodată cum. Cu toate acestea, nu totul era roz. Erau momente dificile, nopți în care Sofia se trezea plângând, chemând-o pe mama ei.
Zile în care fetița redevenea tăcută, pierdută în propriile gânduri. Și în acele momente Marina era cea care știa exact ce să facă. Un cântec, o îmbrățișare, o poveste. Gesturi mici care făceau toată diferența. Radu privea de la distanță, admirativ și recunoscător, dar și din ce în ce mai conștient de ceva ce îl deranja. Sofia se atașase foarte mult de Marina. Foarte mult. Fetița o urma pe fată prin toată casa, intra în panică atunci când Marina trebuia să plece pentru a rezolva ceva și adormea doar când Marina o punea în pat. Era ca și cum ar fi transferat toată dependența pe care o avea de mama ei asupra acelei tinere. Și asta îl speria pe Radu. Nu din gelozie, numai, ci de frică. Ce s-ar întâmpla dacă într-o zi Marina ar decide să plece? Dacă și-ar găsi alt loc de muncă? Dacă ar cunoaște pe cineva? Dacă pur și simplu ar vrea să-și urmeze propria viață? Și-ar reveni Sofia după această pierdere? Sau s-ar întoarce la mutismul care o închisese atât de mult timp? A încercat să vorbească despre asta cu Marina într-o seară, după ce Sofia adormise deja. Erau în sufragerie, bând ceai. Marina devenise mai mult decât o angajată. Devenise o confidentă, cineva cu care putea vorbi deschis. Îți dai seama cât de dependentă este Sofia de tine?" a întrebat el cu grijă. Marina a dat din cap privind ceașca din mâinile ei. Da, domnule, îmi dau seama." Și asta nu te îngrijorează?" Ea și-a ridicat ochii pentru a-i întâlni pe ai lui. Mă îngrijorează, dar în același timp cred că e natural. Sofia și-a pierdut mama foarte devreme. Caută o figură feminină în care să aibă încredere. Cu timpul, această dependență va scădea. Se va deschide mai mult și față de dumneavoastră, își va face prieteni, se va conecta cu alte persoane. Și dacă pleci?" a întrebat Radu, verbalizând frica care îl chinuia. Marina a rămas tăcută pentru un moment lung. Nu intenționez să plec nicăieri, domnule. Cel puțin nu deocamdată. Sofia are nevoie de mine. Și eu, sincer, am nevoie de ea." Radu a perceput ceva în vocea ei. O vulnerabilitate pe care nu o observase înainte. De ce ai nevoie de ea?" Marina a ezitat, apoi a oftat. Și eu am pierdut pe cineva, domnule. Pe mama mea. A fost acum 2 ani, cam în aceeași perioadă în care a decedat doamna Luciana. Tot cancer. Familia mea s-a destrămat după aceea. Tatăl meu a început să bea, frații mei s-au împrăștiat. Am venit la București căutând un nou început. Când am obținut acest loc de muncă și am cunoscut-o pe Sofia, a fost ca și cum aș fi găsit din nou un scop. Să am grijă de ea mă ajută să fac față propriei mele dureri. Radu nu știa ce să spună. Presupusese atât de multe lucruri despre Marina, o judecase atât de repede și, în final, ea era doar o persoană care încerca să supraviețuiască propriilor pierderi, la fel ca el. Îmi pare rău," a spus el în cele din urmă. Nu știam." Nu aveați de unde să știți, domnule. Nu vorbesc prea mult despre asta. Au rămas într-o tăcere confortabilă pentru câteva minute, fiecare pierdut în propriile gânduri. Marina?" a spus Radu brusc. Da, domnule?" Nu mi mai spune domnule, cel puțin când suntem singuri. Numele meu este Radu." Ea a zâmbit. În regulă, Radu." Și așa, în acel moment simplu, ceva s-a schimbat între ei. O barieră invizibilă a căzut. Nu mai erau doar șef și angajată. Erau 2 persoane care pierduseră pe cineva drag, 2 persoane care încercau să ajute un copil mic să regăsească bucuria. 2 persoane care învățau că durerea împărtășită poate deveni puțin mai ușoară. Zilele s-au transformat în săptămâni. Rutina s-a stabilit. Radu lucra dimineața, ajungea acasă la prânz, petrecea după amiaza cu Sofia și Marina. Weekendurile erau sfinte, dedicate în întregime familiei. Vizitau parcuri, muzee pentru copii, mall-uri pentru a mânca înghețată. Sofia înflorea. Obrajii ei au prins culoare, ochii și-au recăpătat strălucirea, râsetele ei au devenit din ce în ce mai frecvente. Dar apoi totul s-a schimbat din nou și de data aceasta a fost mult mai rău. A fost într-o marți când totul a început să se prăbușească. Radu era într-o ședință importantă la sediul central al companiei, situat pe Calea Victoriei. Ședința se prelungea de ore întregi, discuții despre fuziuni și achiziții care îi cereau atenția totală. Îi promisese Sofiei că va ajunge la timp pentru cină.
dar negocierile s-au complicat. Când a reușit în sfârșit să plece, trecuse deja de ora 8 seara. Traficul era haotic ca întotdeauna, iar Radu bătea nerăbdător cu degetele pe cotieră, în timp ce Nea Vasile naviga prin marea de mașini blocate. A luat telefonul și a sunat acasă. Marina a răspuns la al doilea apel. "Halo, Radu," a spus ea, și el a perceput ceva ciudat în vocea ei. O tensiune subiacentă. "E totul în regulă?" a întrebat el imediat. A urmat o pauză. "Da, este. Sofia e bine. Doar puțin supărată că nu ai ajuns la cină." Știu, sunt în trafic. Ajung în maxim o jumătate de oră. Am mâncat?" "Am mâncat, dar puțin. Te așteaptă să-i citești povestea de seară." Radu a oftat ușurat. "Spune-i că tati ajunge și că vom citi 2 povești astăzi pentru a compensa." A auzit-o pe Marina râzând încet. "În regulă. Conduc cu grijă." Apelul s-a încheiat, dar Radu a rămas cu o senzație ciudată. Era ceva în vocea Marinei care îl deranja, ceva ce nu spunea. A încercat să sune din nou, dar de data aceasta nu a răspuns nimeni. Probabil era ocupată cu Sofia, s-a gândit el, punând telefonul la loc. Când a ajuns în sfârșit acasă, era aproape 9. Vila era ciudat de tăcută. Luminile de la etaj erau aprinse, dar nu se auzeau sunetele obișnuite. Nici o muzică, nici un râs de copil, nici o mișcare. "Marina?" a strigat el, lăsând servieta în holul de la intrare. Niciun răspuns. "Sofia?" Tăcere. Un fior i-a străbătut șira spinării. Radu a urcat scările 2 câte 2 cu inima accelerând. Când a ajuns pe holul de la etajul al 2-lea, a văzut că ușa dormitorului Sofiei era întredeschisă. A împins-o complet și a intrat. Ceea ce a găsit l-a făcut să se oprească brusc. Marina stătea pe podea lângă pat, ținând-o pe Sofia în brațe. Fetița era ghemuită la pieptul ei, corpul scuturându-i se de sughițuri tăcute. Marina avea lacrimi și roindu-i pe propriul chip, iar când și-a ridicat ochii spre Radu, el a văzut ceva ce l-a îngrozit. Frică. "Ce s-a întâmplat?" A alergat el spre ele, îngenunchind alături. Marina a deschis gura să răspundă, dar niciun sunet nu a ieșit. Doar a strâns-o pe Sofia mai tare. Fetița s-a întors ușor, s-a uitat la tatăl ei și apoi și-a ascuns din nou fața în umărul Marinei. "Sofia, prințesă, ce s-a întâmplat?" A încercat Radu să o atingă pe fiica sa, dar ea s-a retras și mai mult. Atunci a observat. Pe podea, împrăștiate în jurul lor, erau bucăți de hârtie ruptă. Radu a luat unul dintre fragmente. Era o parte dintr-o fotografie. A recunoscut-o imediat. Era o fotografie cu Luciana. Inima i s-a scufundat. Ce s-a întâmplat cu fotografiile? Marina a reușit în sfârșit să vorbească, vocea ei răgușită și tremurândă. "Te căuta. Voia să-ți arate un desen pe care l-a făcut. A intrat în dormitorul tău. Ușa de la dressing era deschisă. A văzut cutia. Cutia. Radu știa exact care cutie. Cutia în care păstra fotografiile Lucianei, amintirile, obiectele personale. Cutia pe care nu i-o arătase niciodată Sofiei, pentru că credea că a o proteja de amintiri ar fi mai bine decât a o lăsa să le înfrunte. "A deschis-o?" a întrebat el, deși știa deja răspunsul. Marina a dat din cap. A văzut totul. Fotografiile, scrisorile, obiectele, și apoi a început să plângă. Am încercat să o calmez. Am încercat să-i explic, dar a fost complet tulburată. A început să rupă fotografiile, țipând că e vina ei, că mama a plecat din cauza ei. "Nu!" a șoptit Radu, simțind cum lumea se prăbușește în jurul lui. Nu!" A încercat să o ia pe Sofia în brațe, dar fetița s-a zbătut violent. "Nu mă atinge!" a țipat ea. "Mă urăști! O ții pe mama departe de mine pentru că mă... să urăști!" Cuvintele au fost ca niște gloanțe. Radu s-a retras, șocat. "Sofia, eu niciodată... Ai ascuns-o!" a continuat fetița, printre sughițuri. "Ai încuiat-o pe mama în cutia aia și nu m-ai lăsat niciodată să o văd. E pentru că am omorât-o." "Am omorât-o pe mama." "Nu!" a strigat Radu, practic. "Nu ai omorât pe nimeni, Sofia. Mama s-a îmbolnăvit. Nu a fost vina ta. Nu a fost niciodată vina ta." Dar Sofia nu asculta. Și-a îngropat din nou fața în Marina, plângând atât de tare încât tot corpul ei mic tremura. Marina s-a uitat la Radu cu
ochii implorând ajutor, dar el nu știa ce să facă. Toată experiența lui în afaceri, toată inteligența lui, toți banii lui, nimic din toate astea nu conta acum. Nu știa cum să ajungă la propria lui fiică. Marina, cu o blândețe infinită, a început să o legene pe Sofia, fredonând încet un cântec de leagăn. Treptat, sughițurile fetiței s-au diminuat, nu pentru că se simțea mai bine, ci pentru că era epuizată. Ochișorii ei s-au închis împotriva voinței ei, până când în cele din urmă a adormit încă agățată de Marina. Cu o grijă extremă, Marina s-a ridicat și a așezat-o pe Sofia în pat, trăgând pătura peste ea. I-a sărutat ușor fruntea și apoi s-a întors spre Radu, care era încă îngenunchiat pe podea, înconjurat de bucăți de amintiri rupte. "Trebuie să vorbim," a spus ea încet, jos. Radu a dat din cap în tăcere, a adunat bucățile de fotografie cu mâini tremurânde și le-a băgat în buzunare. Apoi a urmat-o pe Marina afară din cameră, închizând ușa în tăcere în urma lui. În sufragerie, Marina s-a așezat greoi pe canapea, trecându-și mâinile peste față. Radu a rămas în picioare, incapabil să stea locului, plimbându-se de la un capăt la altul ca un animal în cușcă. "Cum s-a întâmplat asta?" a întrebat el în cele din urmă. "Cum au lăsat-o să intre în camera mea?" Marina și-a ridicat ochii și era ceva în ei pe care Radu nu-l putea identifica. "Nu a intrat în camera ta, Radu. Ai lăsat ușa de la dressing deschisă." Cutia era vizibilă de afară, Sofia a trecut pe hol, a văzut-o și a intrat. "Dar o încui mereu," a protestat el. "Azi dimineață te grăbeai, ședința s-a devansat, îți amintești? Ai luat acel document din dressing și ai plecat. În grabă. Ai lăsat totul deschis." Adevărul a căzut peste el ca o greutate. Fusese vina lui. În graba lui de a pleca, în obsesia lui pentru muncă, lăsase expus exact lucrul de care încercase cel mai mult să o protejeze pe Sofia. "Am stricat totul," a spus el, oprindu-se din plimbat și lăsându-se să cadă într-un fotoliu. Totul mergea mai bine. Era fericită. Și am stricat totul. "Nu ai stricat nimic," a spus Marina ferm. "Asta s-ar fi întâmplat oricum, într-un fel sau altul. Sofia trebuie să proceseze pierderea mamei ei. Nu poți să te prefaci că Luciana nu a existat niciodată." "Nu mă prefăceam," a protestat Radu, "doar încercam să o protejez." "Să o protejez de ce? De amintiri? De sentimente?" "Radu, nu poți proteja un copil de 5 ani de emoții. Ele vor exista oricum, doar că reprimate, distorsionate, transformate în ceva mult mai rău." Radu și-a trecut mâinile prin păr, frustrarea și disperarea luptându-se în interiorul lui. "Atunci ce fac? Ce facem?" Crede că și-a omorât propria mamă, Marina. "Cum gestionez asta?" Marina s-a ridicat și a venit la el îngenunchind în fața fotoliului pentru a fi la nivelul ochilor lui. "Vorbești cu ea, cu adevărat. Fără filtre, fără să încerci să îndulcești lucrurile. Îi spui despre Luciana, despre boală, despre tot. Copiii înțeleg mult mai mult decât credem noi. Ceea ce nu înțeleg ei este tăcerea, secretele, lucrurile ascunse. Și dacă asta înrăutățește lucrurile? Și dacă nu poate face față?" "Va putea," Marina i-a strâns mâinile. "Cu tine alături de ea, cu dragoste și răbdare, va putea. Dar trebuie să fii prezent cu adevărat, nu doar fizic, ci și emoțional. Trebuie să te deschizi și tu." Radu s-a uitat la acei ochi căprui care deveniseră atât de familiari în ultimele săptămâni. Ochi care vedeau prin apărările lui, care îl provocau să fie mai bun, să fie mai mult, și pentru prima dată după mult timp și-a permis să fie vulnerabil. "Mi-e frică," a recunoscut el cu vocea frântă. "Mi-e frică să vorbesc despre Luciana, pentru că atunci când vorbesc, totul devine din nou real. Durerea se întoarce și nu știu dacă pot trece prin asta din nou." "Atunci nu trece singur." Marina i-a strâns mâinile. "Vom face asta împreună. Tu, eu și Sofia. O familie." Cuvântul familie a răsunat în aer între ei. Radu și-a dat seama că exact asta deveniseră. Nu pe hârtie, nu oficial, ci în inimă. Era o familie. O familie frântă, peticită, improvizată, dar totuși o familie. "Marina?" a spus el încet. "Da? Mulțumesc. Pentru tot. Pentru că ești aici. Pentru că nu ai renunțat la noi.
Ea a zâmbit și în acel zâmbet era atâta căldură, atâta înțelegere, atâta afecțiune, încât Radu a simțit ceva mișcându-se în interiorul lui. Ceva ce nu mai simțise de mult timp. Ceva ce l-a speriat și l-a mângâiat în același timp. Înainte să poată analiza prea mult acest sentiment, un țipăt a tăiat aerul. Sofia. Au alergat sus pe scări. Au intrat în cameră și au găsit-o pe Sofia stând în pat, cu ochii larg deschiși de groază, strigând-o pe Marina. Fata a alergat la ea, luând-o în brațe. E în regulă. Sunt aici, a murmurat Marina, legănând-o pe fetiță. Dar Sofia nu se calma. Țipetele s-au transformat în plâns isteric. Am văzut-o, spunea fetița printre sughițuri. Am văzut-o pe mama. Mă chema. Voia să merg cu ea. A fost doar un vis, prințesă. Încerca Marina să o calmeze. Mama nu te cheamă. Ba, da, a insistat Sofia, cu ochii ațintiți spre ceva ce doar ea putea vedea. E acolo, uite, mă cheamă. Radu a simțit un fior trecându-i pe șira spinării. Sofia avea halucinații? Asta era grav, foarte grav. A luat telefonul, gata să sune medicul, dar Marina l-a oprit cu o privire. Sofia, a spus ea blând, dar ferm. Uită-te la mine. Doar la mine. Fetița și-a deviat cu reticență privirea din colțul gol al camerei și s-a concentrat pe Marina. Mama nu te cheamă, a continuat Marina, pentru că mama te iubește foarte mult și vrea să rămâi aici, cu oamenii care te iubesc. Cu tati. Cu mine. Mama nu vrea să pleci. Vrea să fii fericită. Dar am omorât-o, a scâncit Sofia. Am fost rea și a plecat. Atunci s-a mișcat Radu. S-a așezat pe pat lângă Marina, forțând-o pe Sofia să se uite și la el. Sofia, a spus el, și vocea i-a ieșit mai fermă decât se aștepta. Ascultă-l pe tati acum. Nu ai omorât-o pe mama. Mama s-a îmbolnăvit foarte tare. Avea ceva rău în interiorul ei pe care medicii nu au putut să-l scoată. Nu a fost vina ta, nu a fost vina mea, nu a fost vina nimănui. Uneori oamenii se îmbolnăvesc și medicii nu îi pot vindeca. Și asta e foarte trist, dar nu e vina nimănui. Dar dacă aș fi fost o fetiță mai bună, a spus Sofia, cu lacrimile și roind, poate că mama ar fi luptat mai mult. Poate ar fi rămas. Radu a simțit cum propriile lacrimi îi ard ochii. Ah, prințesă, mama a luptat cu toată puterea ei. A luptat atât de mult, pentru că te iubea mai mult decât orice pe lume. Dar uneori, oricât de mult luptăm, nu putem câștiga. Și nu pentru că nu iubim destul, ci pentru că unele bătălii sunt mai mari decât noi. Deci nu a fost vina mea? A întrebat Sofia, o speranță fragilă în voce. Nu a fost vina ta, a repetat Radu, de data aceasta luând-o pe fiica sa în brațe, smulgând-o din brațele Marinei. Sofia a rămas rigidă pentru un moment, dar apoi și-a permis să se relaxeze la pieptul lui. Niciodată nu a fost, niciodată nu va fi vina ta. Și mama te iubește. Te va iubi mereu, indiferent unde este. Tati mă iubește și el? A întrebat Sofia încet, atât de încet încât abia a auzit-o. Mai mult decât orice pe lume, a răspuns el, strângând-o la piept. Mai mult decât orice pe lume, prințesă. Au rămas așa minute în șir. Radu ținând-o pe Sofia, Marina stând lângă ei, cu mâna ei blând sprijinită pe spatele fetiței. Treptat Sofia s-a calmat din nou. Respirația i-a devenit mai regulată. Corpul i s-a relaxat. Tati? A spus ea după un timp. Da, prințesă? Poți să-mi povestești despre mama? Cum era când ai cunoscut-o? Cum v-ați împrietenit? Radu s-a uitat la Marina, care a dat din cap încurajator. A tras adânc aer în piept și a început. Am cunoscut-o pe mama ta la o petrecere. Era ziua unui prieten. Eram plictisit, voiam să plec când a intrat ea în cameră. Și a fost ca și cum soarele ar fi răsărit în casă. Sofia s-a cuibărit mai bine, ascultând cu atenție. Și apoi? Și apoi m-am dus să vorbesc cu ea. Dar eram foarte neîndemânatic. M-am împiedicat de propriul picior și am vărsat suc pe bluza ei. Sofia a chicotit ușor. Ai făcut asta? Am făcut, a zâmbit Radu la amintire. Și în loc să se supere, a râs. Acel râs al ei care lumina totul. Și a spus că măcar acum avea o scuză să plece de la acea petrecere plictisitoare.
Și ei îi se părea plictisitoare petrecerea? A întrebat Sofia. Da. Așa că am plecat împreună. Ne-am dus să mâncăm înghețată la cofetăria de la colț și am vorbit toată noaptea. Despre tot. Despre vise, despre frici, despre ce voiam de la viață. Și ce voia mama? Radu a simțit un nod în gât. Voia să fie fericită. Voia să aibă o familie. Voia să aibă o fetiță frumoasă pe care să o poată iubi și îngriji. Și apoi te-ai născut tu și a spus că avea tot ce visase vreodată. Vreau și eu să-mi amintesc de ea, a spus Sofia. Pot să văd fotografiile? Cele pe care nu le-am rupt? Sigur că poți, a promis Radu. Mâine vom sta împreună și ne vom uita la toate fotografiile și îți voi spune povești despre fiecare dintre ele. Și Marina poate să stea și ea? A întrebat Sofia, uitându-se la fată. Marina a zâmbit. Sigur că stau. Sofia a părut mulțumită de acest răspuns. S-a așezat mai bine în brațele tatălui ei și a închis ochii. De data aceasta, când a venit somnul, a fost un somn liniștit. Radu a continuat să o țină mult timp după ce a adormit. Marina s-a ridicat în tăcere să iasă din cameră, dar el a prins-o de mână. Rămâi, a cerut el. Te rog. Ea a ezitat, apoi a dat din cap. S-a așezat din nou pe pat, de data aceasta mai aproape de el. Au rămas așa, în tăcere, doar existând în acel moment. Radu ținând-o pe Sofia, Marina alături de el, toți, trei împreună în mijlocul furtunii. Marina a fost cea care a rupt în cele din urmă tăcerea. Ce simți? Radu s-a gândit cu atenție înainte de a răspunde. Frică, ușurare, vinovăție, totul în același timp. Vinovăție de ce? Pentru că nu am făcut asta mai devreme, pentru că am ascuns-o pe Luciana de ea, pentru că am crezut că tăcerea este protecție. Ai făcut ce ai crezut că e mai bine la momentul respectiv. Nu te poți pedepsi pentru asta. Dar ar fi trebuit să știu mai bine, a insistat el. Sunt tatăl ei. Ar fi trebuit să-mi dau seama că făceam totul greșit. Marina s-a întors să-l privească direct. Radu, vrei să știi ce cred eu? Cred că ești cel mai devotat tată pe care l-am văzut vreodată. Ai făcut greșeli? Da. Dar când ți-ai dat seama, te-ai schimbat. Te-ai deschis. Ești aici acum, ținându-ți fiica în brațe, fiind tatăl de care are nevoie. Asta e ceea ce contează. El a zâmbit trist. Când ai devenit atât de înțeleaptă? Când mi-am pierdut mama și a trebuit să învăț că viața e prea scurtă pentru regrete. Fiecare zi este o nouă șansă de a face mai bine. Și tu faci mai bine. Radu s-a uitat la Sofia dormind în brațele lui. Fetița părea atât de mică, atât de fragilă, dar știa că era mai puternică decât părea. Trebuia să fie. Supraviețuise pierderii mamei, mutismului, doamnei Elena, la tot. Și își revenea. Încet, cu suișuri și coborâșuri, dar își revenea. Și tu? A întrebat el brusc. Cum faci față la toate astea? Marina a clipit surprinsă. Eu? Da. Nu poate fi ușor nici pentru tine. Să ai grijă de un copil traumatizat, să te descurci cu un șef care nu știa ce face, să fii martoră la tot acest haos. Ea a rămas tăcută pentru un moment. Sincer, m-a salvat. Salvat? Ea a dat din cap. După ce a murit mama, eram pierdută. Nu știam cine sunt fără ea. Am venit la București fugind, de fapt. Fugind de amintiri, de durere, de tot. Și apoi am obținut acest loc de muncă și am cunoscut-o pe Sofia. Și pentru prima dată de când mi-am pierdut mama, am simțit că am din nou un scop. Să am grijă de ea m-a ajutat să-mi vindec propriile răni. Radu i-a studiat chipul. În penumbra camerei, luminată doar de lampa de veghe a Sofiei, Marina părea aproape eterică. Era o forță tăcută în ea, o reziliență pe care o admira profund. Și mai era ceva ce nu putea numi, dar care îi făcea inima să accelereze de fiecare dată când era prin preajmă. Marina, a început el, nefiind sigur ce urma să spună, dar ea i-a pus un deget pe buze, reducându-l la tăcere. Nu acum. Acum trebuie să te concentrezi pe Sofia, să o ajuți să se vindece. Restul poate aștepta, avea dreptate, ca întotdeauna. Radu a dat din cap, iar Marina s-a ridicat să plece. De data aceasta nu a oprit-o. S-a oprit la ușă,
S-a uitat înapoi pentru ultima oară, a zâmbit blând și apoi a ieșit. Radu a rămas singur cu Sofia. A așezat-o cu grijă înapoi în pat, a acoperit-o cu pătura și s-a așezat pe scaunul de alături. Nu avea de gând să o lase singură în acea noapte. Dacă se trezea din nou cu coșmaruri, el ar fi fost acolo. Și în timp ce își privea fiica dormind, Radu a făcut o promisiune tăcută. Va fi mai bun, nu doar ca tată, ci și ca persoană. Își va înfrunta propriile dureri, propriile frici, proprii demoni. Pentru Sofia. Pentru el însuși. Și, deși nu voia încă să recunoască, și pentru Marina. Pentru că ea avea dreptate. Erau o familie. O familie ciudată, neconvențională, dar o familie. Și familiile se protejează reciproc. Familiile înfruntă furtunile împreună. Și familiile, oricât de frânte ar fi, se pot vindeca întotdeauna, dacă au suficientă dragoste. Și dragostea era singurul lucru care nu le lipsea.